mă lași! Ba, mă, ta să-mi bag! V-am zis că îmi bag morții lui și morță și în familia lui de joc. Ai dat în cameră? Mi-a spart în pula mea și mânat. Mi-a dat sângele cu aia, ești prost? Mi-a dat sângele. Mamă, ce mi-a dat sângele futuzul. Nu chiar. Nu curge rău sânge. Pusă naș. Mamă, dacă ajungeai la Dragon și cred că m-o pica și era. Lasă că nu e problema. Dar cum am căsut acolo? Nu înțeleg. Nu înțeleg cum am uita să sari. Gen ba da, am sărit, dar am căzut printre alea. Mamă, ce mi-a rupt. O iau în gură, băgați-i pula măta să-ți faci. Îți dau fătă să morți, mătii în gură să-ți fut. Până când o viața mare, vezi că a apărut un videoclip și cred că e porno, îți faci la Când vorbiți, băga mea și pula rasa, să fac. Dați-vă în pula mea de aici. Mi-a turat și apă în cap, băga mea și pula rasa voastră să-mi bag pula mea. Spar cana asta, futu-vă morți în gură să mă fut. Tu vă morți în gură să mă fut de infecție. Mamă. Dă-te morții, mă, că era cana mea preferată, băga și pula în să mă bagați făcune. Dați-vă în pula mea de aici. Dați-vă în pula mea de aici. Dă-te morții, mă, de aici, că-mi bag pula, mă. Dă-te morții, mă, ți-am zis că sunt surdă ureche, ești prost? Chiar din dreapta aici. Au clonat porci, stai așa. Bă, ce faci, mă, îți bagi joc, că am pus porcii. Ce mi arăți, tastatura? Gata. Piciorul în ele. Păi până când să fac așa? S-a terminat. Asta e arma! Acolo era! Na. Sparge X-Lader, bă, tot, varsă cola pe tastatură, sparge sticle. Vezi să nu dai în pisica aia. Băga-me și pula morții tăi și în familia ta să-mi bag și în toți morții tăi. Băga-me și pula în familia ta. Băga-me și pula morții. Să-mi bag pula în toți morții tăi. Marci, băga-me și pula morții. Săratați, bă, ăștia. Aia îmi trebuie să mai dai și kick. Mi-a dat kick. Și pula în familia voastră și în măicuța și în părinții voștri. Ce faci, Mițu, mamă? Băi, ia faci mă prostie asta de TikTok? Vreau să filmăm și noi un clip acum. A venit Isaila la mine. Și gen, tocmai s-a întâmplat asta, gen, voiam să întorc ăsta aici și s-a lovit cu colțul în partea asta. Și gen, da, din păcate mi-aș fi dorit să fie o imagine asta, gen, că o să fie mulți care zică, da, Zăsami, asta e imagine, îți bagi joc. Da, păcat. Da, și cam așa s-a dus săracul monitor de 360 de Hz. RIP. Back it up. Oh, what the? Oh, I'm feeling. Okay, wait. My monitors! Oh my fucking god. Yo, look at my monitor! Bro. Oh my fucking god! Holy shit! It's over. Fucking dumbass fucking game, bro. Get out of here, bro. Done with all this shit, bro. I lose every fucking time, bro. Every fucking time I'm losing. Every fucking time I'm losing, bro. Every time.
Oh, surely. And a goal to really bolster things for them. Two in front. Bye-bye. Ah, bro. Messi better, bro. Yup. Uh-huh. Yup. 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 You wanna hit me? You wanna hit me? You wanna hit me? Oh, way I just lost to this. شوف في حادث الهدف مرور جميل من المدافع لتصل للمميز كريستيانو رونالدو واللمسة الأخيرة Dar nu vreau să mă joc cu tine, vreau să filmăm o dată vlog. Lasă-mă că vreau să mă joc. Te joci, a? Îl vezi pe ăla? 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 Îl vezi, a? Îl vezi, a, pe ăla? Îl vezi, nu? Îl vezi, nu? Îl vezi, a? Bă, îl vezi, a? Îl vezi, a? Haide, mă! Îl vrei, a? Ia-l, mă, ia-l! Ia, mă, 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 foarte de el! Faci asta! Ia-l, mă, monitorul! Zi și ce vrei tu? Zi, mă, vrei? Ia, mă! Hai să ne jucăm, mă! Da, faci! Băi, da capă! Arde, jur că arde! Ce mai lucruri? Ce faci, mă, Sherry? Ce mai lucruri? Să-ți mă, atent ca să sunteți de mă! Faci! Faci, mă, ești egal, da? Bă, sunteți de... A, nu, ăsta nu e televizorul meu, m-am prins. Nu, că m-am scos pe secundă, nu-i? Băi, da, mă, aici la patele, că s-a jocă. Băieți, deci avem aici tastatura asta de la Genesis și avem în felul următor. Aici am un meci mai prost. În loc de tastatură, am rupt și masa, băieți. S-a rupt și masa. Coai, cum am reușit cu aia să rupă masa cu tastatura? Să-ți trească, mă, ta, coaie, că...
Bă, părea o masă de toți banii. Masă de 1 milion de la Ikea. Părea o masă de toți banii cu aia. Confirme că românul a cam pierdut, îmi pare rău de el. Să vedem dacă Jaxeta este sinucigașul sau nu. Căutați și voi pentru binele nostru în esport. Păi da, futu-ți morții ochii să râdă profesoarele în renovație și morții și neamul. Morții ochii de Ryzen să-ți iau mura și neamul de Ryzen. Futu-ți Cristoșii morții de procesorii ăștia. Băga mea-i pula morții voștri Ryzen! Să vă iau morții în pulă de bulangice sunteți cu procesoarele voastre! Luați neamul în pulă să vă iau! Luați morții și familiile în pulă să vă iau cu procesoarele voastre de natație! Băga mea-i pula morții voștri, vreți content? Luați content! Nu știu, i-am dat să se restarteze, să intru din nou, înțelegi? Dar laptopul îmi face figuri. Dacă îmi face figuri, îi dau și o figură. Asta ce m-a rău. Dacă e Sony Vaio, am rezolvat Sony Vaio. Dar pe mine nu mă face el de minune cu copiii pe Facebook. Sus-te mai în botă să mă suși. Sony Vaio? Na! Că tata, bandit! Atâta ești de prost. Deci nu știu unde este atâta prostie. Dacă tu ești prost și nu știi să apeți pe niște butoane, îi devine calculatorul? Nu, l-ai putut? Nu de astăzi nu mai intri pe nimic. Lasă-o dracului de treabă tine, când te apucă crizele, tu le faci. Nu mai te bate atâta că ai făcut destul. Hai, te rog frumos, Dai! nu te aruncă de tine. Dai! Du-te că mă disper, du-te la dracu, să te ești un prost și jumătate, nu? Ce-i cu crizele astea? Nu, le-ai putut să mă rog, le-ai putut. Că așa mă Ce-i că așa? Că nu știi să apeși pe butoane, că trebuie să intri direct. Eu 100 de ore am apăsat acolo și nu mai știi. No, ce? Manevră! Manevră, du-te manevră, de nebun ce ești. Manevră! Stai să mai dau două suje, Nu manevră. te dă ție două pe spătate. No, ce? Dar ce faci Deci cu nu el? mai, alt calculator nu-ți mai ai, să-ți fie foarte clar. E du-te dracu, la ora asta că... Să-mi bag Bă, crezi că-ți dau una? Crezi că-ți dau una cu ăsta în cap? Ce mai vrei să rup, nebunule? No, ce mai vrei să rup? Du-te, roge-mi, ai carul să mi-l rog, Iisusa. Dar rupe, dar nu mai fă gălăgie la ora asta, nebunule. Nu mai trânti din capul tău. Că am zis Lobo. Am zis Lobo. Eu nu-ți dau una să mor eu dacă nu. Nu fă așa că deja mă disper, bă. Am zis scoate-l. Ce să-mi scot? Du-te în cameră și cu că du-te că îți dau una să mor dacă nu ești. Anulează-mi. Du-te la dracu să te iei cu figurile astea tale, că m-am săturat din nebuniile astea tale. Dă du-te! Băga mea și capul tău să-mi bag. Dar am zis Dă-i în cameră și te culcă, du-te! N-am ce să fac. Bă, dar uite, aici Deci, erau. Deci acum că Uite. eu nu mai am chestiile astea, atâția ani. În video, înțelege, când te-ai mutat, eu n-am atins, bă, n-am pus mâna pe mouse și n-am pus click-ul pe video, pe ce-i tu. Nu o să comentez deloc. Nu o să comentez deloc, am zis. Nu comentez deloc. Așa primești, nu? Dar să nu comentez deloc, pentru că acum eu am o grămadă de nervi pentru că nu am ce să mai fac. Datele tale sunt... ale mele, că mă enervezi, ia mai repede că mă enervezi. Dacă mă enervezi, îl fac și mai tare, ia-ți-l.
faci toate de astea, cum ștergi chestiile mele ca și cum ar fi ale tale. Mai dă-mi o dată telefonul, că nu-ți... Ia, vezi, dau și eu. Vezi? El. Așa să fii, să nu se vadă deloc pe el. Așa trebuie să fie. Ia, mai poți să vezi ceva pe el acum? Poți să mai văd ce aveam eu? Poți să zi tu dacă poți. Da, până mi intra sticla în... Da, de parcă mai vezi ceva, mai vezi? Ah, eu mai văd ceva? Aruncă-l. Hai să mă. Battle Flip Challenge. TV Flip Challenge. Ok, Nu cred. Ai filmat? Și grupul ăsta de chestia asta. Și apare în filmează. Și apare și Cristina știe. Uite tu, asta e cu asta, frate. Ai spart parbrizul. Uite spart parbrizul ăsta, stai, o să fie șmecheră filmarea. Dă-l încoa. Să fac un truc cu el, e o magie, îi schimb culoare. Dă-mă pe netul tot o ia. Ok, ești gata? Se mai dă-te mai spate pentru că aici e foarte important. Vino aici, vino aici. Vino aici, Simona. După a plecat. Fie mai da? Nu te ești prost? Da, de ce? Uite, ți-am lăsat aici. Poate ești tâmpit, uite, nu știu, chiar aveam treaba astăzi. Asta e farsa lui, așa-i? Telefonul celălalt este acasă. Masa nu era în preț. Nu, dar masa nu ce ca și masa. Dar dai telefonul tău. Deci serios, dai telefonul tău. Da, pentru că n-am telefon. Bă, tu ești cretin! Te-au tamponat toți! Te-au tamponat toți! Băi! Băi! Protocol! Frate! Frate, băi, ești nebun, ai spart monitor! Mi-ai și de monitor să-mi bag. Bă, mă bate mama! Dă-l, frate, de aici, ia-ți monitorul. Frate! Ia-ți monitorul. Băi, e un joc, boss! Îți dau bani, dar ai spart monitorul! Ia-ți monitorul aici, ești nebun la cap. Fii cultură, stai și joacă-te. Băi, e un joc, băiatul! Bă, da, mi-ai și de joc. Băi, nu cred așa ceva! Ai spart monitorul, dă-mi banii măcar! Bă, așa arată optica, bă! Vezi că monitorul ăsta mai e 2. El să-mi bag de monitor. Bă, e un joc, bă, ce zice mama? Ești nebun, bă! Lasă-mă, nu vezi că am pierdut 500 de lei. Vine mama acasă și n-am cu ce să fac live.